Antena 1 Constanța dăruiește sărbători fericite. Aveți aici 2 saci cu alimente oferiți de Exclusiv Auto. Ei sunt cei care au sărit în ajutorul dumneavoastră. Doamna Arama a primit darurile cu lacrimi în ochi. Se bucură că oameni cu suflet bun s-au oferit să o ajute, însă nu-și poate alunga gândul că boala de care suferă, cancer la sân, îi amenință viața în fiecare zi. Sperăm să vă fie de folos. Vă mulțumesc, să vă dea Dumnezeu sănătate și ce doriți, să nu muriți niciodată. Recunoștința femeii se îndreaptă către cei care i-au oferit sprijin acum în prag de sărbători, când aproape că nu mai spera la vreun ajutor. Ce le transmiteți celor care v-au oferit aceste daruri? Sănătate și sărbători fericite, să fie sănătoși, să nu fie ca mine în ce hal am ajuns, cum am fost și cum am ajuns. Deși are destule griji care o apasă, doamna Aramă se gândește tot la semenii ei. Pentru o clipă a uitat de toate cererele și ne-a invitat la masă. Vă vor fi de folos provizii? Vă este foarte mult de folos, să vă dea Dumnezeu sănătate și cu Ibliata și cu de la, a spus de la Exclusiv Auto. Auto. Vă mulțumesc foarte, foarte mult. Hai să vă fiți să mâncați. Antena 1 Constanța dăruiește sărbători fericite.